Pălăriile și hainele deschise la culoare i-au ajutat pe oameni să suporte mai ușor căldura. Mulți dintre ei s-au oprit la tonetele cu înghețată pentru a se mai răcori. Alții s-au răcorit direct în fântâna arteziană din centrul orașului. Cumpără înghețată? Da, cumpără. E mai cald și nu prea este lume, chiar așa. La umbră, da. După amiaza? Da, atunci este mai bine. Vine mai multă lume atunci. Și terasele au fost pline la orele amiezii. Potrivit meteorologilor, sunt 30 de grade astăzi la Sibiu, așa că mulți dintre sibieni se retrag la terasă pentru a se răcori cu o înghețată, un suc sau o bere. Iar la orele amiezii, la o terasă unde există un sistem de climatizare, cu greu mai găsești un loc liber. Este destul de cald pentru... Da, este o zi potrivită pentru o zi de vară. Vă răcoriți cum? Cu o limonadă, după cum se vede. Am ales să venim aici la o terasă cu o limonadă, prietenii și încercăm și noi să ne răcorim cu putere. Este foarte interesantă această climă. Mai bine, pentru că te poate răcori. Am venit cu viitoarea soție să le relaxăm. La o terasă? La o terasă, la Sibiu. Meteorologii spun că va fi extrem de cald și în următoarele zile. Toată săptămâna se menține cald, deosebit de cald, de fapt, cu temperaturi ce vor depăși în întreg județul 30 de grade până în 35 de grade. Noaptea temperaturile vor fi de asemenea ridicate între 16 și 20 de grade. Ceva ploi, dar la nivel de izolat, mai ales în zona de munte, preconizăm că vor apare în zilele de joi și vineri, deci 5 și 6 iulie. Așa că cei mai fericiți vor fi patronii de terase și asta pentru că în zilele caniculare vânzările cresc simțitor.